Bună ziua și bine ați revenit la un nou episod din Yorga Talks. Eu sunt Mara, hostul vostru, și am plăcerea de a vă prezenta pe Dragoș Geică, actual elev al Liceului Nicolae Iorga, viitor student al Universității Wesleyan, o persoană cu reușite remarcabile și o determinare aparte. Mulțumim că ai acceptat invitația noastră, Dragoș. Bună, Mara, mulțumesc și eu pentru invitație. Pe perioada liceului te-ai axat foarte mult pe debate. Cum și când ți-ai descoperit această pasiune? Da, păi eu la dezbateri sunt din clasa 9 și acum în clasa 12, deci sunt deja de aproape 4 ani. Pasiunea pentru dezbateri cred că a început înainte să vin la liceu. Era chiar un criteriu pe care eu îl aveam în vedere atunci când alegeam liceul la care vreau să merg. Voiam să fie un liceu care are un club de dezbateri și oarecum a crescut progresiv. Adică dacă în clasa 9 era doar un interes pe care l-aveam dinainte, să merg la un club de dezbateri, să văd cum e. Odată ce am venit și am văzut cum e și am fost la meciuri, la competiții, mi-am dat seama că îmi place din ce în ce mai mult. Îmi place să mă informez pe subiecte legate de politică, economie și îmi place comunitatea din dezbateri. Deci, da, a fost ceva ce a rămas în continuă creștere. Și acum nu mai sunt, adică sunt încă debater, dar sunt și trainer. Și ca trainer e o abordare un pic diferită a dezbaterilor, care îmi place la fel de mult, dar e clar că oarecum rolul meu acum e diferit. Am început să trebuiască să învăț cum să învăț alte persoane despre dezbateri și nu doar să dezbat, nu doar să mă informez eu, ci cum să îi învăț pe alții să se informeze la rândul lor. Deci, ca să zic așa, deja de 4 ani cred că sunt pasionat de dezbateri și noi oricum ne-am cunoscut la debate. Deci e clar o comunitate foarte mișto în care i-aș recomanda oricui să vină. Mă bucur și chiar ești un trainer foarte bun. Cu ce ai simțit că te-a ajutat sau cum ai evoluat făcând debate atât de mult în viața de zi cu zi? E o întrebare foarte bună, pentru că de multe ori când vorbesc cu, nu știu, profesori de la clasă sau cu alți prieteni, se întreabă, știi, dar de ce să fac debate? Deci în loc să ies într-o sâmbătă, de ce să trebuiască să merg la liceu 2-3 ore să fac dezbateri, să învăț mai multe chestii când am învățat toată săptămâna. Și ideea e că dezbaterile te ajută în modul de gândire pe care îl abordezi, te ajută să treci peste frica de a vorbi în public, să înveți cum să vorbești în public de fapt și întâlnești vorbitul în public atât la școală când faci prezentări pentru anumite proiecte, cât și poate, nu știu, să nu-ți mai fie teamă să abordezi pe cineva pe stradă sau când ești la un restaurant, știi? Noi oricum ca generație mi se pare că avem mai multe temeri când vine vorba de interacțiunea socială și dezbaterile chiar te ajută pe partea asta pentru că îți permit să interacționezi și să vorbești cu alți oameni într-un mediu în care n-ai mai fost. Adică la competiții tu nu te știi cu persoanele contra cărora ești în competiție și la fel nu te știi cu arbitrul și oarecum impresia pe care o faci e impresia pe care îi faci unui străin. Deci te ajută pe partea de interacțiune socială, pe partea de gândire, când vrei să îți convingi un prieten sau părinții să faci ceva anume. Tu la dezbateri înveți chestia asta, înveți să concepi niște argumente, să le structurezi și să le ordonezi astfel încât să ai un discurs persuasiv, adică un discurs care convinge. Și discursul ăsta poate să fie unul prietenos, sau un discurs într-o conversație între doi oameni pur și simplu la o cafea, dar poate să fie și discursul academic, discursul care se face la dezbateri, unde ai o structură pe timp, ai o ordine a argumentelor, ai niște puncte pe care trebuie să le bifezi în discurs. Deci, ca să concluzionez așa, dezbaterile te ajută pe partea de interacțiune socială, pentru că înveți să vorbești mai coerent cu lumea din jur, dar și să gândești mai coerent și să structurezi argumentele într-o conversație. Așadar, cu toată experiența din spate pe care o ai, ce sfaturi ai dat unui debater la început? Wow! E o întrebare bună pentru că și eu cred, dacă aș sta să mă gândesc acum, la mine din clasa 9 ar fi câteva lucruri pe care le-aș schimba. Primul sfat, cred că ar fi să nu-ți fie teamă să greșești. Pentru că e inevitabil dacă stai să te gândești, toți experții din ziua de azi au fost la un moment dat, în trecutul lor, începători în ceva. Și așa se întâmplă și la dezbateri,
Sunt mulți tineri care renunță pentru că se simt că nu sunt suficienți de dezvolți sau nu vorbesc la fel de bine în public, dar nu-și dau seama că, de fapt, cei care acum sunt avansați, debaterii avansați sau cei care poate pare că fac asta fără efort, au avut și ei în trecutul lor un moment în care nu puteau să vorbească atât de bine sau atât de argumentat. Deci sfatul meu ar fi să nu renunțe. Cred că ăsta ar fi cel mai important sfat în orice, adică fie în dezbateri, să nu renunțe, să meargă mereu săptămânal la ședințele de la club, să continue să citească despre diverse subiecte, da? Pentru că la un moment dat se vor uita în spate și își vor da seama că da, au progresat, dar nu pentru că s-a întâmplat într-o noapte, pur și simplu peste noapte să progreseze super mult, ci pentru că au fost constanți în ceea ce făceau, știi? Și pentru că această perseverența pe care au avut-o a dat până la urmă niște rezultate și își vor da seama mult mai târziu de chestia asta. Nu vezi de pe o zi pe alta rezultatele, ci în timp, în luni, săptămâni, ani chiar vei vedea că, de fapt, vei vedea rezultatul a nu renunța. Ce frumos, îmi mulțumesc. Pe lângă debate ai fost foarte activ și din punct de vedere al voluntariatului. Cum ți-a început această poveste? Păi, cum ziceam, eu din clasa nouă aveam foarte multe interese pe partea extrașcolară, deci de pe atunci am început, dar primele cluburi la care am aplicat, cluburi în afara liceului, nu la cluburi de dezbateri, la câteva oportunități de voluntariat, am fost refuzat la primele două cluburi și la fel, pentru că nu am renunțat, apoi am mai aplicat undeva pe la mijlocul anului, pe la mijlocul clasei a noua, la o activitate pe care o descoperisem citind, diverse pe internet și la UNICEF am aplicat. Acolo am început, să zic, partea asta de voluntariat, pentru că când am aplicat la UNICEF nu știam ce să mă aștepte, evident, însă după ce am început activitatea și după ce am fost acceptat și am început să mă implic în diverse proiecte, am început să merg la diverse ședințe, la diverse conferințe, dădeam la rândul meu de alți tineri care sunt interesați în partea asta de implicare civică și de la ei mai aflam de alte oportunități de voluntariat, de la ei mai aflam de alte oportunități de conferințe. Deci în clasa nouă am început pur și simplu m-am băgat într-o activitate care îmi plăcea foarte tare la UNICEF și acolo, pentru că mă implicam activ, dădeam de alți oameni care erau la rândul lor implicați în alte activități și de la care tot auzeam de oportunități. Deci, cred că poți să te implici în orice, pentru că o să dai de persoanele care te vor ajuta să crești. Într-adevăr, și pe lângă aceasta, care a fost cel mai memorabil voluntariat pe care l-ai făcut? Păi, aș zice că în 2022, deci acum aproape 2 ani, am participat ca trainer, am participat într-o tabără de vară la Suceava, unde ajutam copiii din localități vulnerabile, copii care nu au acces la fel de ușor la anumite oportunități la care poate avem noi acces din București și copii care erau foarte curioși la fel pe partea de implicare civică. Cum pot și ei să se implice și să participe în activități de genul acesta. Acolo, eu am fost trainer pe partea de tocmai implicare civică și cum poți să dai de oportunitățile respective și cred că asta ar fi cea mai memorabilă activitate, pentru că am avut oportunitatea de a interacționa cu oameni care sunt atât de curioși și vor atât de tare să se implice, însă sunt limitați de pur și simplu unde s-au născut sau sunt limitați de faptul că la nivel local nu se întâmplă lucruri. Și a fost memorabil tocmai din ideea că eu am fost parte din cei care făceau să se întâmple lucruri. Eu am reușit să îi ajut pe partea asta și să fiu oarecum un punct de sprijin pentru ei. Încă vorbim chiar vorbesc cu mulți dintre ei și mă bucur să văd că și după 2 ani încă ținem legătura și oricând au vreo întrebare sau oricând simt nevoia de ajutor pe un anumit plan, pot apela la mine.
Deci ar fi cea mai memorabilă activitate, mai ales pe partea emoțională, când simți că ai făcut ceva, ai făcut schimbare și alți oameni văd asta în tine. Iar cum am adus în discuție mai înainte, ai fost acceptat la o facultate foarte prestigioasă, Wesleyan. Ce o să studiezi acolo? Eu la facultate pot să-mi aleg ceea ce vreau să studiez, chiar dacă inițial eu am aplicat pe sociologie, însă urmează să studiez probabil și economie și încă o limbă străină, mă gândeam la chineză, deci astea ar fi domeniile pe care le-aș aborda. Dar după facultate, nu știu, poate la master o să fac ceva în statistică pentru că am background-ul ăsta de economie. Deci cam asta cred că ar fi, economie și sociologie în principal, cu o limbă străină. Având în vedere că nu este foarte ușor să ajungi unde ai ajuns tu, cine te-a ajutat cel mai mult în acest proces? Da, este un proces foarte greu și începi cam din clasa a 9-a, a 10-a să te pregătești pentru admiterea în sine. Pe mine m-a ajutat foarte mult Giulia Boca. E destul de cunoscută în partea asta de consultanță educațională, tocmai pentru că are un trecut de vreo 5-6 ani de pregătire efectivă a altor elevi care la fel să fie admiși la facultate în străinătate. M-a ajutat de cam un an, cam așa aproximativ din august 2023, prin diverse resurse la care are ea acces, prin diverse informații legate de procesul de admitere pe care nu le-aș fi știut altfel, știi, decât cu cineva care face asta activ și care e implicată în procesul de admitere, care lucrează în domeniul ăsta. Și la fel prin comunitatea pe care a format-o. Ea a format practic o comunitate întreagă de elevi din România și Moldova care aplică la facultate în afară și printre elevii ăștia sunt oameni super tari, adică sunt olimpici internaționali la, nu știu, la fizică, de exemplu, e un băiat, sau la chimie, sau sunt activiști care au ajuns la Națiunile Unite și au ținut discursuri și au făcut măsuri importante. Și practic și prin comunitatea de elevi te ajută foarte mult să ai acces, că îți dai seama de ce alte lucruri și ce alte parteneriate puteți face împreună pentru a vă ajuta reciproc și a vă dezvolta. În ce a constat propriu-zis aplicarea la facultate? Aplicarea a constat în foarte multe eseuri, deci la fiecare facultate în parte aveai de trimis un eseu personal care era universal pentru toate, adică era același eseu pe care îl trimiteai la fiecare și pe lângă asta trebuia să mai construiești undeva la 2-3 eseuri per facultate. Fiecare facultate avea întrebările lor, adică la Wesleyan am avut, de exemplu, o întrebare diferită față de întrebările pe care le-am avut de scris pentru alte facultăți și sunt eseuri destul de scurte, de 300 de cuvinte, în care trebuie să le povestești mai multe despre tine, despre background-ul tău, atât pe parte academică, cât și pe partea personală, de viziunea ta, ce vrei să faci cu educația pe care o vei primi la facultate. Și pe lângă asta a contat foarte mult media din liceu, a contat foarte mult și oportunitățile în care m-am implicat, partea asta de CV și rolurile pe care le-am avut în activitățile în care am fost implicat. Deci astea cred că au fost top cele mai importante, dar desigur și scrisorile de recomandare. Spre exemplu, am avut 5 scrisori de recomandare, deci și cu siguranță și părerile externe, părerile din partea oamenilor care au lucrat cu mine au contat foarte mult. Mă gândesc că a fost un proces anevoios. Care au fost cele mai provocatoare momente în a intra la Wesleyan și cum ai trecut peste acestea? Da, fiind un proces și foarte lung, adică eu am început undeva în septembrie efectiv să-mi scriu eseurile și am terminat cu procesul de aplicare undeva prin martie. Deci a durat câteva luni bune. Cred că cele mai grele momente erau când îmi scriam eseurile și pentru că aveam așa de multe eseuri de scris, eu am aplicat la mai multe facultăți, am aplicat la 20 de facultăți, deci având așa de multe eseuri de scris, erau momente în care pur și simplu nu mai știam să scriu.
sau simțeam că tot ce scriu e prost, nu are niciun sens sau nu merge, nu-mi veneau idei. Aveam pe lângă asta foarte mult de lucru și pentru școală și pentru activitățile în care eram implicat. Deci, probabil ianuarie a fost cea mai grea lună, tocmai pentru că se adunaseră mult și pe partea de admitere, cât și pe partea de viață personală și școală. Dar am reușit să trec peste prin sprijinul oamenilor care înțelegeau prin ce trec, de exemplu Giulia, de care vorbeam, că știe că există momente și de genul acesta în procesul de admitere, care sunt foarte dificile, și la fel ceilalți elevi din comunitatea Giuliei erau conștienți de asta, adică treceau prin același lucru prin care treceam și eu. Și oarecum ne-am ajutat reciproc, adică mai vorbeam și de proces și ne mai plângeam unii la alții și era mai relaxant totul când îți dădeai seama că nu ești singur în procesul acesta. O întrebare puțin mai controversată. Crezi că este relevant profilul ales la liceu să fie în concordanță cu ce vei studia la facultate? Sincer, eu aș spune că nu, pentru că atât o să iau pe România și pe facultate la nivel internațional. Pe România știu mulți elevi care au fost la filo sau la socio și după s-au dus la medicină. Sau la fel alți elevi care au studiat mate-info și au mers la litere sau limbi străine. Nu mi se pare că contează la fel de mult precum am crede, asta la nivel de România, dar la nivel internațional mi se pare că contează chiar și mai puțin. Pentru că tu în momentul în care aplici la facultate în America sau în Europa, ei iau în considerare alte aspecte, iau în considerare foarte mult media pe care ai avut-o. Clar, contează și ce materie ai studiat, pentru că, spre exemplu, e important să dai bacalaureatul la matematică pe cam orice profil te-ai duce, deci ți-ar fi un pic mai dificil dacă te duce de pe un profil uman, dar nu mi se pare că dacă ai studiat, de exemplu, mate-info, înseamnă că nu poți să te duci să studiezi comunicare sau ceva de genul acesta, pentru că e până la urmă la facultate o să înveți și bazele și partea mai complexă a subiectului respectiv. Liceul doar îți spune niște fundamente în diverse domenii, dar nu te învață efectiv domeniul pe care vrei tu să-l urmezi. Deci nu mi se pare chiar că este atât de relevant pe cât am crede. Eu, spre exemplu, sunt pe științele naturii și o să studiez economie și sociologie, adică nu mă fac medic, deși vin de pe științele naturii, și de asta chiar îmi țin ideea că nu e atât de relevant. Chiar mă bucur că ai această părere. Iar acum ceva de interes pentru toți tinerii care au planuri mărețe de viitor, CV-ul. Într-adevăr, toate abilitățile și calitățile unei persoane puse într-un document. Ce sfaturi ai putea oferi pentru a face un CV reușit? Da, e chiar foarte important, mai ales pentru că noi nu suntem obișnuiți să scriem CV-ul și e și prima oară când începem să-l scriem și avem nevoie de el. Ca sfaturi, cred că un sfat foarte important ar fi să îți dai seama că nu e importantă cantitatea lucrurilor pe care le ai pe CV, adică nu e important să vadă persoana la care aplici că tu ai 1000 de activități, ci e importantă calitatea, să vadă că activitățile în care tu te-ai implicat, frate, 100%. Adică dacă tu le arăți că ai fost în 1000 de voluntariate la care doar ai fost participant, nu e la fel de important precum dacă le arăți că tu ai fost din clasa 6-a la teatru, că ai fost atât de implicat încât ai ajuns să organizezi tu un spectacol de teatru și că îți place foarte mult domeniul. E altfel și dă altfel când observă și ei că tu ai o pasiune față de domeniul respectiv cu adevărat, ca să zic așa. Deci ăsta ar fi un sfat foarte important, să ții cont de calitate mai mult decât de cantitate, și un altul ar fi să nu încerci să dai prea mult de la tine, adică să ieși din tipar prea tare, pentru că persoanele care se uită pe CV trec prin 1000 de CV-uri de genul acesta la nivel de săptămâni și văd foarte mulți candidați care aplică pentru
Bine, aici vorbim de liceen, deci probabil pentru același post de student la facultate ca și tine. Și dacă tu ai un CV care arată complet diferit sau iese foarte mult în evidență, în loc să te ajute, pentru că iese în evidență, o să te dezavantajeze pentru că nu o să le fie la fel de ușor lor să găsească informațiile. Adică dacă nu ai, e mai bine să ai un template pe care îl au și ceilalți, pentru că atunci când persoana care se uită pe CV-ul tău să știe unde să găsească informație. Dacă tu în loc să pui educația, să spunem, sus, o pui printre ultimele date, o să le fie mult mai greu să găsească informația asta despre tine și poate să îți vină în dezavantaj. Deci, cele două sfaturi pe care eu le-aș recomanda celor care vor să aplice la facultate în afară ar fi în CV să ții mai mult cont de calitate și în al doilea lucru să nu încerci prea tare să ieși în evidență, pentru că poate să te dezavantajeze. Dar ce ai fi vrut să știi tu la început de drum, care te-ar fi ajutat mult mai mult acum? Cred că fix asta, cu calitate. Să ai mai puține activități care chiar contează decât foarte multe care, de fapt, nu indică o pasiune reală despre tine. Pentru că îți dai seama după 4 ani de liceu că poate te-ai implicat în prea multe activități care te-au făcut să pierzi timpul, da? Timp pe care tu puteai să-l investești altfel. Puteai să-l investești în relațiile tale cu prieteni și cu alți oameni sau puteai să-l investești în tine, în experiențe personale, sau chiar în activitățile care chiar contează de fapt, în activitățile care denotă pasiunea ta față de un anumit domeniu. Asta cred că m-ar fi ajutat să știu la început. Dar pe lângă aceasta am înțeles că ai și o platformă de oportunități de voluntariat și evenimente civice, Oportunap. Ce ai putea să ne spui despre aceasta? Da, eu am înființat platforma asta în urmă cu un an, cam prin ianuarie 2023, tocmai din cauza faptului că căutând atât de multe activități și având nevoia asta de foarte mult de a mă implica, îmi dădeam seama că e foarte greu să le găsești și că dacă le găsești, trebuie să te știi cu lumea corectă. Adică eu, dacă ajungeam să dau de anumite activități și oportunități de voluntariat, nu însemna că și tu puteai să dai la fel de ușor, pentru că poate nu te știai cu anumite persoane care promovau de fapt activitatea respectivă. Și din nevoia asta de a dori să fac accesibile oportunitățile, am fondat Oportunap, o platformă pe care distribuie oportunități de genul acesta de la tabere de vară gratuite, la, știu eu, conferințe la care te poți duce, oportunități care sunt deschise oricui, atât din România cât și din Republica Moldova, pentru liceeni, pentru studenți, pentru oricine vrea cu adevărat să se implice, dar nu știe unde să găsească oportunitățile respective. O rubrică destul de personală cu întrebări adresate lui Dragoș omul, nu lui Dragoș elevul. Unde te vezi peste 5 ani? Păi, peste 5 ani probabil deja aș termina facultatea, deci, sincer, în Europa, nu știu unde în Europa, dar undeva în Europa. Mi-ar plăcea să călătoresc mai mult și să vizitez sau chiar locuiesc câțiva ani în mai multe țări, să văd mai multe culturi, pentru că o altă pasiune de-a mea sunt limbile străine și culturile diverse. Deci, nu știu sincer locul precis, dar undeva în Europa. A existat vreodată cineva care să-ți fie sursă de inspirație pe perioada liceului? Da, coordonatoarea mea de la UNICEF, Ana, care e o persoană, noi avem aceeași zi de naștere, asta e un alt lucru foarte amuzant, și ascultăm exact aceeași muzică, adică artiștii ăia pe care eu credeam că nu-i ascultă nimeni și pe care dacă i-aș fi arătat oricui eram convins că n-au auzit de ei, dacă vorbesc cu Ana despre o persoană de genul ăsta, sigur o să-l știe, adică o să știe artistul despre care vorbesc, pentru că avem gusturi muzicale identice, nu similare. Și pe lângă asta îmi place foarte mult etica ei la muncă, îmi place foarte mult deschiderea ei față de persoane din jurul său și din jurul ei și
Îmi place pur și simplu cum tratează viața în general și abordarea ei asupra vieții, nu doar asupra muncii. De asta cred că pentru mine a reprezentat ca un idol, ca o inspirație pe parcursul liceului. Tot venim vorba de pe parcursul liceului. Poți să ne spui niște întâmplări la care încă te gândești cu drag? Sigur, întâmplările astea, majoritatea sunt de la debate, pentru că la debate am mers în diverse orașe, prin competiții. Am fost în Timișoara, am fost în Cluj și cred că favorita mea amintire ar fi din Craiova, la prima competiție de dezbateri fizic, pentru că începând în clasa a 9, mă rog, eu am început online și în Craiova, la prima competiție fizică, am văzut cu adevărat ce înseamnă comunitatea de dezbateri și cât de uniți sunt oamenii și am început și eu să mă simt parte a comunității respective. Cred că atunci mi-am dat seama de fapt de cât de importante sunt conexiunile umane, interumane și m-am simțit și eu, la rândul meu, foarte conectat cu lumea din jurul meu, tocmai pentru că ei creau spiritul ăsta și sensul ăsta de comunitate atât de puternic, încât și dacă nu erai, să zicem, un debater de 3-4 ani cu 3-4 ani vechime, te simțeai ca acasă, te simțeai că ăla e locul tău. Și aia ar fi, să zic, amintirea mea favorită, pentru că am simțit că acolo e locul meu. Am simțit că e un loc și pentru mine undeva și ăla era. Cum crezi că și-ar găsi cineva menirea? Wow, asta e o întrebare foarte puternică. Cred că cel mai important e să fii în continuă căutare pe tot parcursul vieții. Să nu te limitezi, asta ar fi un lucru foarte important, să nu crezi că viața ta s-a terminat în oricare punct al acestea. Adică la 14 ani când ai intrat la liceu la care voiai, să nu crezi că s-a terminat viața. Sau la 18 când nu intri la facultate. Sau la, știu eu, la primul job, când n-ai luat primul job. Sau după primele 100 de interviuri, când nu ai luat primul job. E important să fii mereu într-o căutare de sine, pentru că până la urmă niciodată nu o să știi cine ești cu adevărat fără să cauți acea persoană. Și singura metodă prin care poți să o cauți e să nu renunți niciodată, chiar și în fața obstacolelor. Când simți că e capăt de lume, de fapt nu e capăt de lume, poți să mai te duci un pic și poți să treci peste orice s-ar întâmpla. Asta ar fi, cred că, cum aș aborda eu problema de a te căuta constant. A fost un moment în care ai zis că gata, aici e capăt de lume? Sincer, am avut momente în care simțeam asta, dar în un moment în care am și am tras linia, pentru că mereu am avut gândirea asta de a nu renunța și chiar dacă au fost momente în care poate, uite, eu în a noua, când am început să mă implic în activități, m-am implicat și într-un cerc de fizică, într-un cerc de olimpici la fizică. Mi-am dat seama de fapt că nu reușeam să am o performanță la fel cum mi-ar fi plăcut, deși îmi plăcea fizica, nu reușeam să fiu la fel de bun ca cei din jur și am acceptat asta, dar nu am renunțat. Adică am acceptat că poate nu sunt un olimpic la fizică sau că nu o să fiu cel mai bun la materia asta, dar pasiunea mea pentru fizică a existat întotdeauna și pe parcursul liceului s-a menținut. Drept dovadă, eu o să dau bacul la fizică, adică mie chiar îmi place foarte mult materia și îmi place foarte mult să citesc despre fizică, însă pur și simplu nu a fost pentru mine, poate nu a fost menirea mea să fiu eu fizician, să zicem. Deci, deși am avut un moment în care părea că ar trebui să trag linie, mi se pare că dacă simți că ceva e al tău, dacă simți că pasiunea e cu adevărat acolo, e important să o ții în viață și atunci când nu pare că ar trebui să fie. Iar ultima întrebare, ce părere avea Dragoș mic de Dragoș actual? Sincer, mă gândesc că cât de mic. Pur și simplu, cred că ar fi foarte mândru de unde am ajuns. Dacă vorbim de Dragoș mic, cel din gimnaziu,
cred că mândria ar fi cel mai mare sentiment față de mine acum, pentru că eu nu am intrat la liceul la care mi-am dorit, însă mi-am dat seama că, de fapt, nu am fost singura persoană care a pățit asta și la orice liceu din lume o să se întâmple chestia asta, că nu toată lumea simte că e locul lor acolo, dar mi-am dat seama de fapt că, deși nu era dorința mea, a ajuns să fie nevoia mea, a ajuns să fie ceva de care am avut nevoie, pentru că mi-am dat seama de cât de norocos sunt de fapt să întâlnesc anumite persoane pe care altfel nu le-aș fi putut întâlni. Mi-am dat seama că toate lucrurile pe care eu le regretam atunci că s-au întâmplat s-au dovedit a fi de fapt motive care au condus la și mai bine, care au condus la a fi parte din clubul de dezbateri, care au condus la a fonda platforma educațională de care vorbeam mai devreme. Deci, cred că mândria ar fi lucrul pe care l-aș simți cel mai tare, mândria față de reușitele ce au ieșit din eșecurile de atunci. Mulțumim tare mult, Dragoș! Aici se încheie episodul de azi. Mulțumesc, Dragoș, încă o dată. Eu am fost Mara și aici este Iorga Talks.